Vă salut cu partea a doua din Rocă Bună Cap Martin. Din apă direct, după cum vedeți, apa e foarte bună, peisajul foarte frumos, după cum vedeți. Ce ziceți voi? Interesantă zona asta de vizitat. Zboară, puiile zboară. Rocă Bună Cap Martin, situat pe coasta de Azur, este un oraș pitoresc, cunoscut pentru frumusețea sa naturală, după cum vedeți, și atmosfera relaxantă. Aici poți vizita castelul medieval, explora grădinile exotice sau pur și simplu te poți plimba pe străzile înguste pline de farmec. Iar în ceea ce privește parapanta, Rocă Bună Cap Martin e cunoscut printre pasionații acestui sport, datorită vederilor pe care le ai deasupra Mării Mediteraneane. Acestui loc există mai multe locuri de unde poți decola, iar condițiile meteo sunt de obicei ideale pentru zbor. E o experiență adevărat de neuitat. Vă propun să încercați, nu o să vă pară rău, vă promit. O să mergem să întrebăm, să vedem pe aici cam cât costă, cât poate să coste o tură cu parapanta aici. Să vedem. Plaja asta e cam plină cu pietre. Pietre cu petiși. Ok. Touchdown. Ok, ne-am făcut băița. Foarte bun a fost. De venit aici să vă lăs locul, să vedeți exact unde e. Am merge mai departe, să vedem ce se întâmplă. Super peisaj aici. Se primează. Primează parapantiții. Pardon, oui. Ça, il est aussi, c'est de sa faute. Désolé, attends, je redescends. Oui, regarde, il m'a marqué dans le sens inverse, le saligo. Ah non, mais déjà qu'il m'écrit en cimérien. Alors, tu redescends. C'est Quentin en 3ème place. Pauline qui peut rester en 2ème. Et lui a amené le stress. Merde, attends, coupe-le. On peut les applaudir bien fort. Voilà. Cette l'année prochaine, on se retrouve au France. Je vais sourire. Alors, on va passer à la PA. Bravo Valérie. Bravo Valérie, ține tot așa, nu te lăsa. Et évidemment, à la première place, Carole Lecomte, non je déconne, c'est en PA. La blague. Il n'y a même plus de suspense. Elle est trop forte, c'est Cathy DeVos. Félicitations madame.
France, elle a gagné Ok, le championnat foarte d'Europe, bun, foarte cette frumos. année. Donc, je pense Am meilleur făcut și par clasamentele. exemple, sur la saison 2023-2024, Noi mergem și noi mai departe. championne d'Europe. De fapt, ne întoarcem. O luăm pe unde am venit. Ok, cool. Mergem mai departe. Pe Menton. Vedem ce se întâmplă și pe acolo, prin oraș. S-a întâmplat ceva, că doar eu Halloween azi. Halloween-ii. Tocmai venea trenul, dar n-am apucat să vi-l filmez. Data viitoare. Hai să vedem. Pardon. O luăm înapoi pe unde am venit, tot prin acest tunel. Cool. Unde să o pun? Să-mi iau tricoul pe mine și eu și să o întindem mai departe. Trebuie să baie beton. Mergem mai departe. Vedem ce se întâmplă. Pe cai că se filmează. Bye bye beach. Ce tunel a făcut aici? Noaptea nu-i de venit pe aici, că te cași pe tine. A eu cel puțin. Bom. Pedalăm. Bye bye beach. Adică plajă, nu altceva. Ce credeți voi poate? Ia, mai avem de pedalat. Pedalăm, pedalăm. Și când ajungem, vă zic eu, am ajuns. Ok? Dați un like, subscribe, abonați-vă dacă vreți să mai vedeți pe unde circul. Mergem să mergem. Cam asta a fost distracția pe ziua de azi, dragilor. Mergem către Căsulie. Am oprit aici la un point de view superb. Se vede depărtarea acolo peninsula Saint-Jean Cap Ferrat. Suntem deja în Nice, dar m-am oprit aici să filmez un pic zona asta. Dragilor și dragilor, asta a fost o zi frumoasă. Sper că v-a plăcut acest video. Îmi dați un like, subscribe dacă v-a plăcut. Cum vă las cu un apux frumos de soare. V-am pupat. Ciao, ciao!